Salutare, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi o mai facem facecam, fiindcă văd că nu mai vreți și hai să dăm play. Lumea lui MTZ. Hai să ne terminăm casa în acest episod. Probabil că acoperișul nu o să-l terminăm și o să... Bine, prima dată o să încerc să fac acoperișul și după aceea o să mă pun la podea și probabil că la podea o să fac polished andesite sau granit. Vedem noi. Și dacă nu apuc să fac podeaua, să-mi ziceți voi. E zi afară? Mamă, ce tare se aude. Așa, perfect. Bun, deci e zi. Yes! Aleluia! O, mamă, iar e javra împuțită acolo. Și eu nu mai am mâncare. Să mai alerg după ea. Fucking hell. Haideți să facem, să vedem dacă mai avem lemn. Da, mai avem din lemn. Ok. Hai să vedem ce omorâm, să luăm și noi niște carne. Sper că nu am lag. Adică am dat pe auto FPS, nu am dat pe 60 FPS și văd că se mișcă mai bine dacă am dat pe auto și am dat rezoluția mai mare și eu revin imediat, stați un pic. Revin. Ah, ce bine e să te piși. Ok. Haideți să mergem după lemn și după mâncare. Bun, deci haideți. Prima dată să luăm lemnul sau mâncare? Eu cred că lemnul. Cu totuși că o să murim de foame, tot mai bine luăm lemnul. Fac. Da, bă. Mi se pare că e un sat aici, nu știu de ce am impresia. Fiindcă vine o grămadă de zombi săteni și cred că știți ce vreau să spun. Normal că știți. Fiindcă zombii mănâncă săteni și sătenii se transformă în traumatizați de ea. Tot ca zombii. Zombii săteni. Nu. Asta e ca un fel de casă principală până ne o facem pe cea adevărată. Hai, transformă-te în lemn. Am făcut... Și aveam ușă, mă, aveam ușă. Acum mi-am adus du-te în... Ai, băga-mea. Bine, măcar că am făcut rost de lemn. Priviți partea bună. Am făcut lemn. Yeah. Hai să lăsăm și geamul ăsta aici. Și da, o să facem din lemn și acoperișul, adică din scări. Și o să fie cam greu, deoarece nu îmi place să pun scări și chestii de astea. Bă, dacă aș găsi și eu o găină sau... Oh. Nu mai trebuie găina în porcul. Oh, și două bucăți. Pa. Ho. Porcul cel norocos. Așa pun în titlu. Porcul cel norocos. Oh my god. Nu mai murim de foame. Mamă, dar ce se aude așa? Două bucăți de lemn și două bucăți de carne. Da, să punem carne și după aceea lemn. Și acum, ghidul
de Minecraft. Cum să faci mâncare. Așa. Fix așa. Mănâncă, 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 mănâncă. Mănâncă, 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 mănâncă. Hai, încă o bucată. Hai, mănâncă, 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 mănâncă. Mănâncă, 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 mănâncă. Ha. În sfârșit am mâncat. O să dau time set day dacă vine noaptea, că n-am... Mamă, 3 bucăți! Oh my god! Nu o să mai stăm prost cu mâncarea! Uite ce frumos arată căsuța noastră, cea elegantă și frumoasă și cam nașpa la cum arată. Acum nu o să mai fim boschetari. Acum nu o să mai fim boschetari. Și aici punem niște flori să vadă frumos la fete. Și acum să-mi bag la unde stăm până mâine să facem un afurisit de acoperiș. Și să-mi spuneți în comentarii dacă vrei să fac cu polished andesite sau polished granit. 1 sau 2. Alegeți și voi. Și eu voi alege pe aia care o să fie în comentarii. Și vă mulțumesc pentru cei 165 de abonați sau 64, nu mai știu. Mamă, dar ce nașpa e să joci pe 1.10? Pune și mă odată carnea că trebuie să mâncăm. Și nu trebuie să dăm lemnul pe carne, trebuie să dăm pe dalea, pe scări. Mamă, ce bogat sunt, am doar 16 scări și trebuie să mă mai duc după 10. Glumeam. Ai, mamă, cât o să stăm noi. Probabil că dacă nu reușim în acest episod o să fac off camera. Mamă, ce lag am avut aici. Fucking hell. Sper că vă place episoadele de Minecraft. Și să dați și voi acolo un like și un share. Și live-ul de azi nu l-am mai ținut deoarece știți și voi că am un net prost și se oprea, se deschidea și tot așa. Și era să mai zic de 10.000, sute de mii de ori. Și vă enerva. Cum v-am zis în episod. Oh my god. Stăm până mâine solo ăsta, că are prea mulți copaci. Stăm până mâine, iau un steak și după aceea îmi iese tot 4 scări. O, da, cred că o să rămână așa. Apiși pe el, da. Stau până mâine, da. Și se face noapte, da. Cred că o să mă duc în pula mea. Uite, bă, mai are, bă, o cracă. Craca lui Dumnezeu. Bă, nu sparge astea cu toporul, mă, că toporul îi pentru lemn, nu pentru darea. Uite, bă, că stau... Tot episodul se iau niște lemn. Hai că mă întorc. Twerk. Bum! Și avem o grămadă de scări. Acum trebuie să terminăm această casă și dacă nu termin o să fiu un om singur. Ce căcat mă vorbesc eu aici? L-am terminat pe prost. Bă, nu, au mai rămas lemn. Am 2 bucăți de lemn. Poate o să am și mai multe. Dark Factory, ziceam să facem ieri un videoclip din Minecraft sau Call of Battlefield. N-am mai putut, că l-a chemat măsacat și după aceea am terminat și noi live-ul. Am rămas fără baterie. Cine a șparată casa deja.
Ba, nu. Nu trebuie să irosim scările. Scările sunt cele mai bune pentru acoperiș, da. Și o să fac și niște stâlpi, poate. Bă, deci, unii sunt așa nubi în Minecraft. Nu știu cum se face gardurile. Bă, frate, pui 2 lemne aici, stai, aici, aici și aici și aici bețe. Ce mă așa de greu? Hai că termin. Hai că nu mai avem mult. Hai și nu mai am scări de... Kill me, please. Nu mai avem mult și arată casa noastră ca un centru de bătrâni. Pardon. Găinilor. Oh, bă, dacă avem și eu niște sarcuri, vă băgam în sarc și vă punem să faceți chestii. Și acum iar să face noapte și trebuie să dau times a day să pot să mă duc după lemn și să fac scări și trebuie să fac vreo 2, 3, 60, nu știu câte scări. Și cred că iar pun pauză pentru că nu vreau să fie foarte lung. Și ne revedem. Pa, pa! Și am terminat acoperișul. Sper că v-a plăcut acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un comentariu și să vă abonați. Și nici nu uitați Polished Andesit sau Polished Granit. Sper că ați rămas până aici cu mine. Eu am fost Alex. Pa, pa!